Bine te-am găsit! În acest video vei afla ce trebuie să faci pentru a crește productivitatea angajaților direct implicați în procesul de producție. Într-o lume în care concurența este tot mai acerbă, este esențial să identificăm și să implementăm strategii eficiente pentru a maximiza eficiența și performanța echipei noastre. Iată câteva metode care aduc cele mai bune rezultate pentru a crește productivitatea angajaților direct implicați în procesul de producție și pe care le-am întâlnit în companii mari. 1. Investiți în dezvoltarea angajaților. O echipă bine pregătită este o echipă productivă. Asigură-te că angajații tăi au parte de o formare adecvată pentru a-și îmbunătăți abilitățile tehnice și operaționale. Organizează programe de instruire pentru a le oferi cunoștințele necesare pentru a-și îndeplini sarcinile cu precizie și eficiență. De asemenea, oferă-le oportunități de dezvoltare în carieră, astfel încât să-și poată îmbunătăți continuu competențele și să-și atingă potențialul maxim. 2. Promovează un mediu de lucru pozitiv. Un mediu de lucru pozitiv are un impact semnificativ asupra productivității angajaților. Creează o cultură organizațională în care angajații tăi să se simtă valorizați, respectați și încurajați să-și exprime ideile. Implementează programe de recunoaștere și stimulare financiară pentru performanțe remarcabile, pentru a determina creșterea nivelului de implicare. 3. Eficientizează fluxurile de lucru și procesele. Analizează în detaliu fluxurile de lucru și procesele existente pentru a identifica oportunități de eficientizare. Elimină activitățile inutile sau redundante și optimizează etapele procesului de producție. 4. Utilizează tehnologii moderne. Scopul este de a automatiza sarcinile repetitive și de a reduce erorile umane. Gândește-te la moduri inovatoare de a economisi timp și resurse în procesul de producție. 5. Promovează colaborarea și comunicarea eficientă. Comunicarea transparentă și colaborarea strânsă între echipele implicate în procesul de producție pot îmbunătăți semnificativ eficiența. Cum faci asta? Asigură-te că există canale de comunicare, iar informațiile circulă liber între toți membrii echipei. Încurajează colaborarea și schimbul de idei între departamente. Organizează ședințe în care să puneți în discuție obiectivele comune cu scopul de a rezolva problemele. 6. Monitorizează performanța și oferă feedback constructiv. Ce ai putea să faci în acest sens? Implementează un sistem de monitorizare a performanței și urmărește progresul. Folosește feedback-ul ca metodă de apreciere și îmbunătățire a performanței angajaților. Iată un exemplu. Clientul meu, un producător de containere, a observat lipsa nemotivată în mod frecvent a unor angajați și o scădere a productivității. Managerul de producție a luat inițiativa de a schimba mediul de lucru prin următoarele acțiuni, care au dat rezultate vizibile după aproape 4 luni. În primul rând, în fiecare zi de vineri a organizat ședințe săptămânale cu echipa, în care erau clarificate obiectivele pentru următoarea săptămână. În al doilea rând, a creat un sistem de comunicare prin care salariații puteau veni cu sugestii și feedback anonim. În al treilea rând, firma a creat un program de recompense în funcție de rezultate. Aici se ținea cont de număr de containere realizate lunar și calitatea execuției. Angajații s-au simțit mai valorizați și mai motivați, iar asta a condus la creșterea productivității. În concluzie, creșterea productivității personalului necesită o abordare strategică prin investiție în dezvoltarea angajaților, promovarea unui mediu de lucru pozitiv, eficientizarea fluxurilor de lucru și a proceselor, utilizarea de tehnologii moderne, promovarea colaborării și a comunicării, monitorizarea performanței și oferirea de feedback constructiv. Sper că aceste recomandări te vor ajuta să identifici ce ai putea îmbunătăți pentru a crește productivitatea angajaților tăi.